Și am trecut Nistru, am îngenunchiat, am zis Tatăl nostru, am sărutat pământul românesc și am zis, astăzi m-am născut a doua oară. Tatăl meu s-a numit Ion C. Năstase și mama Parastiva Năstase. 7 frați, 5 băieți și 2 fete. Din cei 5 băieți, 4 au luptat în al doilea război mondial. Am participat la război la regimentul 19 Infanterie Caracal, divizia 11 din Craiova. Am făcut întâi școala normală Carol I din Câmpul Lung, am profesat 10 ani, iar după război mi-am continuat studiile la Universitatea din București. În 1958, la examenul de stat, am fost declarat diplomat universitar în specialitatea matematică fizică. În 1938 am terminat școala normală, deci în iunie, și în toamnă, în noiembrie, am prezentat să-mi satisfac serviciul militar, pe care l-am satisfăcut la Școala Militară de Ofițeri Rezervă Ploiești, de unde am ieșit cu gradul de sublocotenent. După aceea am fost, în loc să ne dea drumul să ne elibereze, cum era de obicei, ne-am concentrat și am plecat pe zona, în Basarabia, în județul Cahul, acolo în sudul Basarabiei. Tot în anul ăsta, respectiv, a apărut pactul acela Ribbentrop-Molotov și, deși era un termen de vreo 18 zile ca să retragă din Basarabia armata, populația care vrea, în sfârșit, a doua zi, parcă văd acum cavaleria rusă pe un deal acolo și am fost nevoie să ne retragem și am trecut dincolo Prutul. Puțin am stat acolo, după aceea ne-am deplasat pe Valea Mureșului. Deci am stat 9 luni de zile concentrat, până la 23 iulie 1940. Eu n-am simpatizat pe ruși și m-am dus așa ca să zic, cu toată dragostea la război, am zis să împingem pe ruși dincolo de Ural. Adică să se termine odată cu bâlciul ăsta al lor, ba Basarabia lor, ba noastră, ba... Și numai asta era un focar de război în Rusia. Am participat la luptele de la războiul de la Cotul Donului. De 1 mai, când am plecat cu trenul de acolo din Caracal, un tren în care era așa, și militar, da, și armament, muniție, căruțe, cai. Traseul a fost Caracal, Tighina, Krasny Luci și Stalino, un orășel rusesc, industrial. După aceea am făcut vreo 3-4 săptămâni pe jos, până la zona unde trebuia acolo, la Cotul Domnului. A trebuit ca să stăm și acolo. Eram morți de oboseală și flămânți, cum eram așa. În sfârșit, am făcut tranșee și acolo am petrecut multă vreme. Să trecem la ofensiva sovietică. 19 noiembrie, la ora 7:20. Eram încercuiți. În sfârșit, așa, prin mare greutate, tăriți grăbiși, am reușit ca să ies.
în retragere. Am bucuria și sufletească că eu de la încercuire am recuperat, am adunat 7 ostași. Ordonanța mea, un sergent și 5 soldați. Fără mâncare, fără îmbrăcăminte, era iarna. Am intrat odată într-o casă, că nu mai puteam, într-o casă rusească. Am bătut la ușă, o rusoaică. Ne-a primit, ne-a servit cu câte o cană de lapte dulce. Și mergând așa am dat peste, în zorii zilei, o zi, nu așa, am dat peste un zăvoi. Am intrat acolo ca să ne mai odihnim și noi. Și la un moment dat s-a zărit printre luminișuri un grup de ostași. Mi-a spus la băieții mei, atât ne-a fost. Am considerat că e un grup de ruznaci. Dar apropiindu-se de noi, a ieșit că sunt toți români și, în sfârșit, a sosit lângă noi un locotenent și un grup de ostași din Vâlcea. Ofițerul ăsta vâlcean spune la un moment dat, se adresează mie, zice, domnule, rușii, ce facem că rușii omoară ofițerii? Făcând aluzie la măcelul acela din Polonia. Și de tot el dă ideea ce ne dăm jos stresele. Eu de acord. Așa, fără să jude, de acord. Eu tai lui, el mie. De la un moment dat m-am dezmeticit așa. La veston nu le mai tai. Și am început să vociferez așa, în mine, așa, în sinea mea. Ce-am făcut? Adică îmi făceam analiza cum am trădat eu, cum m-am trădat pe mine. Așa să mă degradez. Și am spus, nu. Mai departe nu mai tai la veston. Și am zis așa, decât să mor ca un laș, mai bine să mor ca un ostaș. Dar oricum am să le pun la loc, în sinea mea. Așa, și așa, am plecat în sfârșit și pe parcurs le-am pus la loc, niște bolturi sau țârmă, nu știu ce, dar le-am pus așa. Eram pielea și osul, pentru că noi n-am avut nici măcar o pâine în 75 de zile sau cât a fost, înțelegeți așa. Noroc că am găsit o groapă cu orz la un colhoz părăsit și am luat orz din acela, am pus în sacul de merinde și cu ăla amăgeam. Iar în loc de apă, mâncam zăpadă. Am ajuns la Tighina, cu Chiucuvai. Și am trecut Nistru, am îngenunchiat, am zis Tatăl nostru, am salutat pământul românesc și am zis, astăzi m-am născut a doua oară.